Aceste 7 scurtături din DaVinci Resolve îți vor accelera editarea mai mult decât crezi. Vei scăpa de clicuri inutile și de momentele în care cauți prin meniuri fără rost. Unele sunt simple, altele bine ascunse, dar toate îți vor face munca mult mai ușoară. Prima combinație e probabil cea mai folosită, Ctrl-B, care taie clipul exact acolo unde se află cursorul. Nu mai trebuie să alegi lama din bara de instrumente, să tai, apoi să revii la cursor. Apeși Ctrl-B și clipul e deja împărțit în două. Această comandă funcționează în două moduri și se adaptează în funcție de context. Dacă apeși Ctrl-B când cursorul este într-un anumit punct, DaVinci face o tăietură exact acolo. Dacă ai un clip selectat, se va tăia doar acel clip. Dacă nu e selectat nimic, programul taie toate clipurile aflate sub cursor pe toate pistele. Este o funcție extrem de practică pentru că îți oferă control total. Poți lucra rapid pe un singur clip sau poți ajusta întreaga secvență dintr-o singură comandă, fără să pierzi timp schimbând unelte sau selectându-le manual. Ai șters vreodată un clip cu backspace și apoi a trebuit să tragi manual totul în stânga pentru a umple golul rămas în timeline? Există o combinație de taste care face totul dintr-o singură apăsare. Cu Shift plus Backspace ștergi clipul selectat și spațiul se închide automat. Să zicem că am un clip în timeline și vreau să-l șterg. Dacă apăs Backspace, clipul dispare, dar rămâne un gol mare între clipuri pe care trebuie să-l acopăr manual. Dar dacă apăs Shift plus Backspace, totul se face automat. Clipurile de după se mută automat spre stânga, umplând spațiul liber, iar tot ce urmează se aliniază perfect în locul lui. Te-ai pierdut prin timeline și nu mai vezi tot proiectul? Apasă Shift plus Z și totul se va potrivi pe ecran. Dacă mai apeși o dată, revii la nivelul anterior de zoom. E combinația care salvează 10 de secunde de fiecare dată. Când lucrezi la un proiect mare cu 10 de tăieturi, e ușor să te pierzi printre clipuri. Cu Shift plus Z vezi totul dintr-o privire și îți repoziționezi rapid cursorul unde ai nevoie. E una dintre acele comenzi aparent banale, dar pe care o folosești de 10 de ori pe zi fără să-ți dai seama. Și dacă editezi pe un laptop sau un monitor mic, devine o scurtătură esențială pentru un control total. Cu săgeată sus și săgeată jos, te muți instant între tăieturi. Nu mai pierzi timp căutând clipul următor. DaVinci sare automat de la o tăietură la alta. Când faci revizuiri, e perfect pentru a sări de la o tranziție la alta și a vedea cum curge montajul. Poți trece instant dintr-un capăt în altul al proiectului, fără să tragi de bara de scroll. Și partea bună e că funcționează și invers. Cu săgeată sus mergi înapoi, iar cu săgeată în jos mergi înainte. O combinație simplă, dar care îți dă un control total asupra structurii proiectului. Vrei să vezi cum ar arăta editarea fără un efect sau o suprapunere? Selectează clipul și apasă tasta D. Clipul devine gri, e dezactivat, dar nu dispare. Poți reveni oricând cu aceeași tastă. E excelent pentru teste vizuale rapide. De exemplu, dacă ai două versiuni ale aceeași scene, poți dezactiva una fără să o ștergi. Apoi compari ușor rezultatul și alegi varianta care arată cel mai bine. Funcționează și pe clipuri audio. Este perfect pentru testarea efectelor sonore sau pentru curățarea mixului final. Un mic truc, dar extrem de util pentru oricine vrea să lucreze curat și organizat. Când lucrezi cu materiale lungi, tastele I și O sunt cele mai rapide instrumente de selecție. Apasă tasta I pentru a marca punctul de început și tasta O pentru punctul final. Poți reda doar acea secțiune prin apăsarea acestui buton și va rula secțiunea selectată în buclă. De asemenea, poți exporta doar secțiunea selectată. Pentru a elimina selecția, apasă Alt plus X.
Următoarea scurtătură e super practică atunci când vrei să muți rapid clipurile între straturile din timeline, fie că sunt video sau audio. De obicei le-ai trage cu mouse-ul, dar există o metodă mult mai rapidă și precisă. Tot ce trebuie să faci este să apeși tasta Alt și să folosești săgețile sus și jos. Clipul se va mișca perfect drept, pe verticală, fără să strice alinierea. Dacă îl muți în sus și nu există un strat acolo, DaVinci îl va crea automat, deci nu trebuie să adaugi nimic manual. Funcționează exact la fel și pentru clipurile audio, ceea ce este genial atunci când vrei să reorganizezi efectele sau vocile pe mai multe straturi. Și acum un mic bonus. Dacă vrei să-ți personalizezi scurtăturile, e foarte simplu. Mergi stânga sus la meniul DaVinci Resolve, Keyboard Customization, de unde poți schimba orice tastă sau chiar salva propriul design, ca să-l folosești în toate proiectele viitoare. Poți importa designul de la Premiere sau Final Cut dacă vii din alt software.